Nu doar noi am avut un rege pe nume Ferdinand, ci și bulgarii. Și se pare că adora luxurianța feroviară, după cum ne demonstrează cele câteva vagoane ale trenului regal trase pe linie moartă la buza Dunării. Începem cu un vagon pentru profani de la sfârșitul secolului XIX. Da. Mamă, dar mirosul. Simți mirosul și uite, aici aveam pachetele, că aici se puneau pachetele. Pune-te, că nu e de decor. Ia să vedem. Mamă, cum arată splendid. Vestul sălbatic. Nu, vino aici să vezi. Deci cam așa arătau. Și asta ce era oare aici? De ce asta? Cel mai probabil, acea manivelă cu aliură rococo acționa sistemul de încălzire. Vagonul era folosit și pe post de diligență. Pe aceste rafturi era stocată corespondența. Uai, cum arăta asta? Și asta era frâna. Deci aveai semnal, de fapt era sirena. Așa, și aici era cuptorul. Da. Cuptorul acolo. Acolo se băga cărbunele. Aici se băga cărbunele. Mă aflu la bordul unei locomotive cu aburi construită în Anglia în 1868. Hai, splendid. Da, și aici se afla cărbunele. Asta era clasa 1, dar oare din ce an este? Uite ce e acolo, frate, mai rococo și baroc. Mamă, dar ce frumusețe este asta! Asta era de clasa 1, mă, sau o fi regal? Care-i treaba? Dar nu se poate intra în el? Mamă, e superb asta, superb. Și este acolo, ce este aia? O râșniță mică, vezi, pe masă. Așa, avea acolo o zaharniță, ce era acolo, ceșcuță. Ce? Haina asta îmbrăcată acolo fără cap. Măcar dacă o Ah, face... da, nici n-am văzut după aia, mamă, cum arată acolo decapitată. Da. Dar ce era? Zici că e un voal de mireasă. Nu știu, e șarfă, vrea să fie. Dar măcar dacă au dorit să pună un manichin, să fie pus manichin cu capul tot. Știi? Dacă au vrut să vadă cum... Mă, dar el e într-o pufoaică. E o pufoaică de aia. E pufoaică, nu? Da. Pufoaică de aia de ortac. Da. Se rezolvă misterul. În acest vagon fabricat în Bruxelles călătorea sultanul Abdulaziz în vizitele sale prin Rumelia pe vremea Bulgariei otomane. Mamă, cum este ăsta? O, Doamne Dumnezeule! Fii atent, asta de e catifelată. Meniu. Din 1894. Da, asta e meniu. Dar dacă ne-am și dat seama că scrie în bulgar. Crustaceu foyer grand, branzin, nu știu ce, noisette d'agneau vilcuit avec petite pois. Bine că știu să imit accentul francez, dar habar n-am ce înseamnă. Ce? Pare regal că ăsta nu e... Dar cine este acolo? Nu știu. Nu știu, nu. Să fi fost vagonul vreunui general ăsta? Aha. Aici era bucătăria, nu? Uite aici ce plinte în spate. Nu ăla se poate intra oare? Nu, e închis. Nici asta nu se ridică. Aha, nu se ridică. Nu, aragaz era asta, ba nu? Nu, nu era chiuvetă.
Când nu cunoști limba, totul e o nebuloasă și începi să scoți din jobeni generali. Numai că cel din poză este Ferdinand I al Bulgariei. Da, nici aia. Uite, bă, da, asta se deschide. Asta de jos. Da. Ce miros are. A venit ca de, un miros de căcat. Da. Nu? De căcat. Păi poate să fie... E lemn de ăsta, mă, care e dospit așa. Lemn dospit, nici cum să-l numesc. Aia sus ce-o fi? Da, și rău tot de un soi de ventilație. Ia ține puțin în aparatul ăsta. Oare asta sau oare... Uite, se deschideau așa. Se deschide geamul. Da. Are stricat și tot? Nu l-am stricat, merge perfect. Ba chiar e puțin, e dubios de uns. Încât pare că ne invită să facem chestiile astea. Asta nu prea. Cred că unul a fost suficient. Asta e rău pentru platouri, pentru că sunt forme aici. Oh, mamă, a boschetar miroase, mă. Uite, de pahare, de pahare. De pahare erau astea. Mamă, dar ce bine merge. E tot din trasa, e piele. Piele, E piele. tapiseria asta? Ca tapiseria, da. E piele. Asta ce e? Poate din piele. Un scăunel. Wow! Probabil că aici stătea militarul care păzea vagonul, intrarea. Cred că stătea pe ăsta. Și iar aici mai e ceva. A, nu. Asta era ușa. Erai stricat, gata. Te pune statul bulgar să plătești vagonul regal. Lasă-l așa atunci, desfăcut. Lasă-l mă așa. Sferele astea care seamănă cu camerele Google Street View. Crescut la curtea Vienei, țarul bulgar a insistat ca stilul Biedermeier, atât de drag austriecilor, să primeze în vagoanele trenului său. Reparat eu scaunelul ăla, am rezolvat-o balcanic. Era acolo o bucată de carton, așa că am băgat-o pe cant. Așa, continuăm, să vedem celălalt vagon. Oi de mine! Da, mă, steampunk aici, mamă cum arată! Oi, ce splendoare! Și acolo avem cele trei fusuri ale Europei. Avem cel central, avem cel occidental și avem pe cel oriental aici. Deci probabil că aici erau ceasuri, evident, sunt reproduceri, că nu mai există ceasuri. Wow, vagonul restaurant. Privind retrospectiv, luxul de aici pare un pistol cu apă pe lângă grandomania care avea să urmeze în rândul demnitarilor comuniști cu trenurile lor distopice. Ce s-a întâmplat mai devreme? Am fost prinși filmând, lucru interzis, și am fost dați afară. Dar ruse nu adăpostește doar euforia influențelor habsburgice, ci și câteva murale sovietice care îți taie respirația. Iată una dintre ele. Un sgrafito uriaș creat în 1975 de Dimo Zaimov. Folosind elemente futuriste și cubiste, Zaimov comprimă în lucrarea sa întreaga istoria orașului danubian. Al doilea exemplu, mozaicul Bulgaria 1300 al muralistului Stoian Kuyumdziev, copleșitor, năucitor. Escapada noastră de peste Pârleaz se sfârșește rapid, dar simt că orașul ăsta ascunde câteva comori urbex care se cer descoperite cu răbdare.